Please welcome to the stage the next speaker, as he explores the power of HR and leadership development. Bună ziua! Mă numesc Vecislav Panfil, lucrez pentru Endava de 17 ani, mai recent sunt country manager pe Moldova. Am început Endava, lucrul la Endava prin 2006 ca test inginer. De fapt, jobul meu în IT s-a început prin anii 90-98, dacă nu greșesc, am luat primul job la part-time, fiind student la SEM. Și atunci a fost și prima interacțiune mea conștientă, să zic așa, cu echipa de HR. La angajare am semnat ceva la ei și la ieșire mi-au dat cărcica de muncă. Mi-au creat cărcica de muncă și mi-au dat-o. Cam asta a fost interacțiunea. La următoarea întreprindere, la fel, HR-ul era în oficiu central, lucram la inspectorat fiscal, HR-ul era în oficiu central pe Cosmonauților, oficiul nostru era la Rășcanovca, m-au văzut la plecare. Următoarea, pentru că mai la următoarea întreprindere mai luam și alte atribuții decât IT specialist, cumva mă mai întâlnim din când în când cu HR-ul, în mare parte pentru că le strica calculatorul. Așa, ca și un rezumat până la moment, este că HR-ul sau echipa de HR are câteva funcții de bază. Recrutarea, evidența persoanelor, ne ajută să mai creăm un mediu bun de lucru, mai intervin acolo unde îi rugăm să intervină, ne mai ajută uneori să mai translăm sau să mai interpretăm mesajul managementului către angajat și viceversa. Managementul uneori, fiind sub presiuni mari, intenția să rezolve problemele rapid, fără a ține cont de legislație și aici ne mai apără. De anul nou mai primim cadouri și cam asta. De asta noi am hotărât că nu mai avem nevoie de HR și am terminat discuția. Și o să vă spunem de ce nu mai avem nevoie de HR. Am preluat conducerea departamentului de IT, de testare, eram 30 de persoane și mă descurcam destul de bine. Creștem oamenii, participam la angajare, avem grijă ca oamenii să livreze la timp și la calitate. Interacțiunea cu HR mai mult mă încurca decât mă ajuta. Pe măsură ce creștea departamentul, am ajuns la un moment dat, era 100-200 de oameni. Nu mai ai timp pentru toată lumea, am început a delega, a avea discipline leads sau a avea parteneri cu care să mai colaborez. Și la un moment dat am observat că fiecare lead are stilul lui de conducere, are limbajul lui, are felul lui de a interacționa cu oamenii. Și destul de des nu ne mai sincronizăm dacă vorbim la activități la nivel de an sau strategice. Și atunci am zis că da, noi de fapt avem nevoie de HR. Și am zis că o să avem HR, noi de fapt și-l avem, că m-am spus că nu mai avem nevoie, asta nu înseamnă că am închis departamentul. Dar transformăm pentru că noi nu operăm cu resurse, dar persoanele nu sunt resurse pentru noi, sunt persoane. Am zis că o să-l numim departamentul de People și ei nu o să fie un departament separat, așa cum noi știm, o birocrație, în birocrație, într-un cabinet separat și o să fac tot lucrul pe hârtie. Deci ei vor fi membri de echipă. Și acum, dacă o să veniți la noi, o să vedeți că nu avem departament de HR care stă pe undeva într-un cabinet separat. Este o echipă de persoane destul de mare care se ocupă de comunicare, pe intern și pe extern. Se ocupă de angajare, începând cu selecții și terminând cu onboarding-ul. Și în continuare, încă mai țin legătura cu persoane în mare parte, tot parcursul lucrurilor la companie. Au grijă de people engagement. Și multe alte lucruri. Deci nu poți face lucrul ăsta dacă nu ești membru de echipă.
Colegiile, în mare parte, sunt doamne și domnișoare, după cum vă dați seama, colegiile sunt membri de echipă, sunt absolut prezente la toate evenimentele care noi le facem, în cadrul companiei și în afara companiei, chiar le avem și aici în sală. Chiar și în cadrul companiei, când avem evenimente, pur și simplu o persoană vrea să-și povestească o experiență dintr-un proiect anume. Colegiile de la People sunt prezente, astfel încât ne ajută să ținem pulsul în companie, să înțelegem ce se întâmplă în companie. Și în felul ăsta și-au făcut un loc bine meritat la masa de management. Am zis că noi nu mai avem departament de HR, noi avem People și crezul nostru sau viziunea noastră este că noi vrem să fim cei mai buni pentru a presta cel mai bune servicii pentru clienții noștri. Și în paralel, sau totodată, să oferim cel mai bun job și cele mai bune oportunități pentru oamenii noștri ca să crească. Cum o facem noi lucrul ăsta? Puțin mă întorc înapoi. Când am început a crește de la 30 de oameni în sus, doar la nivel de departament, au fost introdus câteva roluri noi. Rolul de career coach este o persoană care are grijă ca colegul lui să-și aibă un plan pe viitor și să lucreze în direcția asta, să-și atingă obiectivele. În cazul în care dorește să-și schimbe expertiza, spre exemplu, din development în project management, are grijă ca persoana să primească tot suportul. Este line managerul care are grijă la ziua de astăzi ca persoana să fie productiv în proiectul în care lucrează și totodată să își aloce timpul pentru a crește la ziua de astăzi. Și este compensation reviewer, este persoana care de la ziua angajării, ba chiar de la selecția, de la recrutare și până în ultima zi, este o persoană care stă alături de coleg, are grijă că acest coleg își primește proiectul potrivit. O durată într-un proiect la noi este de vreo un an jumate, doi, în mediu. Deci are grijă ca următorul proiect să fie proiectul dorit de persoană cu tehnologiile dorite. La fiecare iterație de performance review are grijă să colecteze obiectivele și așa cum ele au fost atinse de la career coach. Să adune feedback-ul de la line manager să înțeleagă cum persoana performează la ziua de astăzi. Și în baza acestui fapt, ia decizie de a propune sau nu o promovare în grad sau o mărire de salariu. După cum vedeți, iarăși, HR-ul nu este implicat aici. Noi acum avem peste 1000 de oameni în companie doar în Chișinău, livrăm pentru 50 de clienți și avem, cred că, mai mult de 100 de proiecte active. Fiecare proiect, fiecare echipă este compusă în mediu de 10-15 persoane. Persoane din diferite departamente. Avem un project manager din departamentul de PM, avem un developer din departamentul de development, avem un tester din departamentul de testare. Fiecare cu managerul lui, fiecare cu stilul lui de leadership, se întâlnesc zi de zi într-un proiect. Iar în proiect mai ai interacțiune și cu clientul, unde își vine și el cu stilurile lui de leadership. Și aici apare o dilemă, ca să înțelegeți, și mai complicată, încă avem echipe distribuite, unde într-o echipă sunt membri din România sau din Serbia sau din Colombia, iar clientul final se află în Dubai, spre exemplu. Deci lucrurile devin mult, mult, mult mai complicate. Și aici noi am venit la momentul în care am realizat că noi, de fapt, avem nevoie de HR în formatul de People. Așa. Cine a ajutat acest lucru? Ne-a ajutat să înțelegem, să ne definim în primul rând strategia noastră de leadership. Ne-a ajutat să înțelegem că la baza leadership-ului stă, de fapt, un vocabular pe care liderul îl folosește, îl aplică de zi de zi în comunicarea, în discuția cu echipa sa.
Totul asta duce la o crearea unei culturi în cadrul unei companii, iar cultura, după cum știm foarte bine, nu poate fi copiată din altă parte. Ea poate fi crescută, poate fi implementată în companie prin aplicarea tuturor regulilor regulilor care ți le-ai pus. Respectiv, avem nevoie și de un set de tool-uri, astfel încât, indiferent de departamentul în care tu lucrezi, indiferent de echipa cu care tu colaborezi, indiferent de țara din care tu lucrezi, trebuie să ai același limbaj, același vocabular, aceleași tool-uri ca să putem vorbi aceeași limbă și să ne înțelegem din jumate de cuvânt. Respectiv, echipa de people ne-a ajutat să implementăm și să creștem aceste skill-uri în baza unor platforme. Am făcut diferite experimente. Avem o platformă care este implementată la nivel de grup, la nivel global. Deci asta este doar un simplu exemplu. Cum se poziționează un lider sau care este caracterul unui lider. Noi ne-am dorit ca toată lumea să fie în zona deliberating, deci ar fi un lider care oferă foarte mult suport și oferă foarte mult challenge către colegii săi, prin delegare, prin atribuire de task-uri. Cum eu să înțeleg că sunt în zona deliberating? Ca parte de tool-ul ăsta, noi avem o serie de assessment-uri, self-assessment-uri, zeci de întrebări la care răspuns și îți spune, uite, tu ești în zona de dominated sau zona de protecting, unde tu oferi prea mult suport, dar nu oferi low challenge, nu oferi challenge la colegii tăi. Și ca și rezultat primești o serie de recomandări, o serie de traininguri, astfel încât să-ți dezvolți skill-urile ca să mergi în zona de liberating, acolo unde noi ne-am dorit ca să fii. Echipa de people are grijă ca să această platformă să fie cunoscută de absolut toată lumea. Această platformă să fie utilizată de absolut toată lumea, care își dorește, desigur, o carieră de lungă durată și își dorește o poziție în companie. Inclusiv, eu sunt impus să trec prin tool-urile astea ca să înțeleg unde eu sunt și ce eu trebuie să fac mai bine. Astfel, de fiecare dată când se ia o decizie strategică la nivel de an, fie de creșterea headcount-ului, fie de schimbarea unei direcții de activitate, echipa de people este la masa de decizie și ne ajută să înțelegem dacă noi mergem într-o direcție sau alta, ce ar trebui noi să mai facem pe lângă jobul nostru standard de a scrie cod, ce ar mai trebui noi să mai facem astfel încât să reușim să mergem în direcția asta. Ca și rezultat, am reușit să dezvoltăm un limbaj comun care este adoptat, înțeles și utilizat indiferent de zona în care lucrăm. Dacă astăzi o să mergi în oficiu din București, sunt sigur că o să vorbim același limbaj. Dacă o să mergem în oficiu din Londra, sunt sigur că o să vorbim același limbaj. Am reușit să implementăm lucrul ăsta aplicând o serie de visual tools. Nu e un secret că un smiley în ziua de azi înseamnă mult mai mult decât 10 propoziții care le scrie într-un mesaj. Deci visualul este important, este foarte important la ziua de azi. Și aceste lucruri sunt aplicate începând de la persoană, continuând cu echipa cu care interacționează și multiplicându-se la orice nivel, de la proiect, la program și la locație. Cam asta am vrut să spun și vreau să termin iarăși cu cultura care noi avem. În companie, focusul nostru este pe persoane. Persoanele care lucrează pentru companie primesc tot suportul și contăm foarte mult pe
creșterea lor, ca să ne ajute să creștem și alte persoane. Noi avem planuri de creștere în continuare, astfel încât să oferim cele mai bune servicii către clienții noștri. Iar tot lucrul ăsta va fi imposibil de tradus în, transpus în realitate dacă nu o să avem o echipă de people bine consolidată și fiind un partener de bază în cadrul companiei. Mulțumesc!